Uneori, dacă vrei un polițist, nu găsești. Dacă vrei, în schimb, 10 polițiști, anunță un protest la o trecere de pietoni. Vor veni cel puțin 10, dacă nu mai mulți. Oamenii consideră că primăria le-a făcut o mare porcărie și atunci protestează. Cum? Nu dau foc, nu aruncă cu pietre, nu se iau la bătaie cu poliția, nu se iau la bătaie cu jandarmeria. Metoda găsită este absolut genială. Blochează traficul pe bulevardul Lacutei prin traversarea legală pe la trecerea de pietoni într-un ritm cât mai lent și într-un șir cât mai lung, dacă se poate, continuu. O primărie care n-a amenajat niciun loc de parcare în zonă le-a interzis oamenilor să mai parcheze la bordură, de parcă și-ar putea ține mașinile acasă, pe balcon, la etajul 8. Însă, exact de a doua zi, au apărut platformele de la Supercom, care le ridică și care cer niște milioane bune, dacă vrei să ți le înapoiezi. Oamenii spun că e o schemă de făcut bani. Acum, că o fi fluidizarea circulației, că or fi bani pentru partid, nu știm. Dar după campania electorală în care li s-a promis marea și sarea, acum oamenii se simt și vorba aia, și treaba aia, și cu votul luat. Așa că protestează.